Bună ziua! Am cumpărat aici un pistol de desfundat țevi. Am optat pentru acest pistol mai mult din curiozitate, în defavoarea unui șarpe clasic. Și aș vrea să-l probez, să-i facem o probă. Asta e pistolul, aer comprimat, cică, vedem, astea sunt ventuzele, fiuzele, în funcție de ceea ce avem de desfundat. Pentru toaletă, pentru scurgerea principală, cred, din baie, nici eu nu sunt sigur. Pentru chiuvete, vedem acum aceasta mică pentru ce este. Probabil așa. Vedem. Să vedem cum vine atașată. Mai puțin. Așa vine. Așa vine. Deci, vede? Are un pic de joc. Nu e problemă. Acum o să încărcăm pistolul. Încărcat. Hai să vedem, să facem o probă doar așa. Hai să vedem. Tragem, da? Am făcut o probă. Acum îl încărcăm din nou. Și mergem la baie. La cădița asta cu care tot am anumite probleme. Am fixat, sper să fie în regulă. A ieșit ceva mizerie. Mai facem o probă. Mai încărcăm o dată. Aici nu trebuie să fie... Nu vreau să-l încarc așa puternic. Să nu fac vreo minune. Cam multă mizerie, s-a mai lăsat apa. Mai o dată. Și pe urmă facem o probă. Da, să zicem că e bun. Să zicem. Acest pistol a costat 85 de lei. Cu taxe a fost 105 lei. Taxele de transport. Acum vedem care e rezultatul. Și puțină mizerie. Cam în regulă. Bun. Aici nu e problema de mizerie. Problema și că sunt opuse gaura de la vânițe în stânga, gaura de la scurgere propriu-zisă în dreapta. E în regulă. E în regulă. Bun. Acesta este pistolul. Vă doresc o zi bună.